Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin alături de voi pentru a vedea ce ne spune energia la nivel de potențial peste weekend sau în acel moment în care accesezi tu înregistrarea, pentru că timpul este fluid, nu liniar, ci în spirală. Vă mulțumesc tuturor celor care faceți parte din comunitate, iar dacă acum mă asculți pentru prima dată și rezonezi cu informațiile pe care le vei auzi, te invit cu drag să te abonezi și să apreciezi acest clip. Ne îndreptăm atenția către weekend, un weekend în care s-ar putea ca unii dintre voi să vă simțiți foarte obosiți și foarte somnoroși, mai ales sub arcana Luna, pe data de 18, când lucrurile s-ar putea să devină puțin emoționale. Este o zi în care recomandat, indicat ar fi să ne odihnim și să ne îngrijim sufletul. Iar pe data de 19 avem arcana Soarele, s-ar putea să fim puțin mai energici, să avem vitalitate, să facem lucruri de care poate anterior nu am avut timp să ne ocupăm. 19 este și un număr care reprezintă sacrificiul, dar pentru un bine suprem, nu acela de tip jertfă, care ne face martiri. În acest moment energia se simte greoaie, densă. Pluton din Vărsător vine cu energie foarte puternică, intrăm într-o perioadă profundă de transformare. La nivel colectiv, absolut toată lumea va face parte din această mișcare de transformare pe care Pluton a pornit-o acum. Vărsătorul înseamnă umanitatea la nivel general. Să vedem ce avem peste weekend. Toamna, avem ca semne astrologice Balanța, Scorpionul și Săgetătorul. Avem numărul 3, care înseamnă curiozitate, creativitate, energie de copii, și Labirintul. Această senzație că suntem puțin pierduți, această senzație că lucrurile poate au fost întârziate, complexe și că nu știm realmente cum să scoatem capul la suprafață. Un weekend foarte bun, o perioadă foarte bună în care putem contempla pentru a ne stabili un plan foarte clar, foarte coerent pentru săptămâna ce urmează. Uite, începe un quest spiritual, o misiune spirituală. Suntem într-o misiune spirituală și anume aceea de a ne uni toți sub aceeași identitate, sub aceeași credință, sub același suflet, pentru că suntem toți parte dintr-un întreg. Poate fi o perioadă foarte bună în care vă eliberați de ceva în ceea ce îi privește pe ai voștri copii, ori voi vă maturizați într-o anume măsură, ajungeți la o concluzie, ori un proiect se termină, ori aveți planuri să finalizați ceva, niște lucruri de care indicat ar fi să vă ocupați. Ceva ce a început acum 6-9 luni sau niște lucruri pe care, dacă le începeți acum, vor dura în jur de 6-9 luni. Avem și numărul 22 menționat aici. 22 este un număr maestru, în esență un 4. 4 reprezintă ordinea, disciplina, tot ceea ce implică legea, tot ceea ce implică arhitectura, construcția, dar pentru a te folosi de puterea lui 22 trebuie să depui un efort. Pentru că asta înseamnă te apuci de construit ceva, dar în urma ta ceva este sacrificat. Vorbim despre a trece de la nivel de materie primă la produs finit. Cam despre asta este vorba. Dacă vrei să faci niște lucruri anume, trebuie să te pregătești puțin înainte. Un weekend de analiză, să știți, este ultima perioadă care ne permite introspecție, iar aici avem un cârlig de pescuit sau modalitatea prin care noi ne putem elibera la nivel financiar. Fie primiți niște mesaje de la bănci, fie se centralizează niște aplicații, așa cum am primit și eu informările. Este practic o perioadă, să știți, pe care o avem la dispoziție pentru a scăpa din capcana timpului, din capcana capitalismului. Mi-ar plăcea să pot explica cu lux de amănunte
mai multe informații, însă de foarte multe ori sunt reținută pentru că platforma YouTube funcționează pe un algoritm de inteligență artificială care nu face prea bine diferența, nu filtrează prea bine informațiile și asta îmi poate afecta munca. Ai resurse la îndemână. Practic, ai cea mai bună făină care există pentru a putea face cele mai bune brioșe. Ideea este să găsești rețeta sau să scrii rețeta, să ai o rețetă. Celebrare. Să te bucuri de ce ai, să te gândești la câte lucruri bune ai făcut în această viață, de câte ori poate ai fost într-un impas și cum ai reușit, de fapt, să ieși din acele situații neplăcute, pentru că așa vei găsi în tine forța să mergi mai departe. Balanța este un semn al relațiilor, poate fi o întâlnire cu prietenii dragi, cu familia sau să mergi în locuri care s-ar putea să fie aglomerate, dar poate asta te ajută pe tine și te încarcă cu energie. Scorpionul, să faci lucrurile de care trebuie să te ocupi sau să te eliberezi de nevoia de a controla ceva anume, pur și simplu să te lași purtat de energie, de vânt, de senzație, să fii mai spontan în acest weekend, pentru că așa te vei relaxa mai repede. Avem Săgetătorul, iar Săgetătorul este un simbol al petrecerilor. Avem Judecata, uite, Pluton, Soarele, ce frumos, Pajul de spade și Pajul de cupe. Un sfârșit de săptămână în care fiecare dintre noi, fiecare dintre voi are la dispoziție sau are un prilej să facă niște lucruri de care anterior nu am avut timp. Ori ne ocupăm de noi, de sine, de suflet, de treburile pe care le avem de făcut și le-am tot amânat, ori este un weekend foarte bun pentru reconciliere. Luați niște decizii de moment, unii dintre voi să faceți niște lucruri pentru care anterior v-ați gândit foarte mult dacă este bine să le faceți sau nu. Pe zona de relații poate fi o perioadă foarte bună în care să vă spuneți niște lucruri. Tendința va fi să fiți ușor reținuți sau să nu spuneți cu claritate, să existe o mică confuzie. Însă, asta ar însemna să rămâneți în acea capcană, în acea energie deja creată, în timp ce voi puteți să priviți partea bună a lucrurilor, să vă bucurați practic că aveți un prilej foarte bun să stați de vorbă, să fiți împreună și să construiți pe o notă pozitivă conversația sau ceea ce vreți să transmiteți oamenilor la care vă gândiți voi acum. O persoană care poate s-a abătut de la calea sa, o persoană care poate a avut o mică deviere comportamentală, care, așa cum am spus și ieri, își poate reveni încet, încet. Având soarele aici, știți senzația aceea când te uiți la soare și îți vine să strănuți, sau proverbul popular, la soare mă pot uita, dar la tine ba. O situație aici pe care o simt de genul față în față cu cineva, ori voi sunteți uimiți și surprinși de ceva sau de cineva, ori cineva este surprins și uimit de voi. Atenție că s-ar putea să vedeți niște informații, niște poze ale unor oameni care par că sunt bine. Aici pot fi oameni, prieteni dragi vouă sau persoane de interes, influenceri și așa mai departe, însă în esență adevărul este complet diferit. Să nu vă lăsați păcăliți sau induși în eroare. Pot fi discuții, declarații de dragoste, poate fi o vizită neașteptată de la copii sau de la niște oameni cu care în mod normal vă distrați, vă simțiți bine, o energie optimistă. La nivel de plan material, un prilej foarte bun să vă faceți planuri. Toată lumea cumva este îngrijorată sau este interesată despre cum să facă să își crească veniturile. Este o tendință, să știți, la nivel global, internațional. În acest moment toată lumea are aceeași grijă, aceeași apăsare. Fix în următoarele 6 luni, mai mult sau mai puțin,
avem oportunitatea să studiem, să învățăm, să citim, să ne punem cumva la curent cu ceea ce se întâmplă în piață pentru a putea găsi noi modalități de a face bani, noi modalități de a lucra, noi modalități de a economisi. Toată lumea va pleca cât de cât de la aceeași linie de start. Este o perioadă, un sfârșit de săptămână în care oamenii cel mai probabil vor avea tendința să vadă frumosul din viețile lor sau să se concentreze pe lucruri mai frumoase, tocmai pentru că o avem pe Venus în balanță. 2 de cupe, reconciliere la plată, de plată, reconciliere în cuplu, niște planuri care coincid în acele cupluri unde să spunem că relațiile sunt stabile, după o perioadă în care poate nu v-ați văzut, după o perioadă în care fiecare dintre voi și-a văzut de ceea ce era în topul listei de priorități, poate locul de muncă, poate alte lucruri care v-au captat atenția. Iată că vă regăsiți împreună, făcând lucruri utile, lucruri pentru suflet, având conversații frumoase care sigur că vă pot bucura. De asemenea, la nivel financiar, poate fi un moment foarte bun în care să luați niște hotărâri de schimbare, fie a locului de muncă, fie a profesiei. Ceva de genul acesta poate avea loc. Aici este regina de monede. Pot fi, să spunem așa, situații acolo unde au existat terțe persoane care v-au făcut să deviați de la plan, care se rezolvă acum și vă simțiți eliberați. Poate fi vorba despre faptul că te poți baza pe cineva, o persoană de la care aștepți un răspuns. Poate fi vorba despre faptul că ai totul sub control, există mereu o soluție. Nu te întrista, pentru că în permanență ai o soluție la îndemână, mai caută, mai informează-te. Sau poate fi vorba despre faptul că toată lumea va avea o dorință de a sta în casă, de a se odihni, de a face lucruri utile pentru suflet. Uite, vreau să văd ce ne spune regina de monede. Veverița este un arhetip al supraviețuitorului care în permanență se descurcă. Continuitate. Ai soluții, găsești soluții. Aici avem arhetipul Capricornului, organizare mai bună, te organizezi foarte bine, poate unii dintre voi mergeți la o petrecere, poate pentru unii dintre voi este fix momentul oportun să vorbiți și să discutați cu cineva clar, pe puncte și subpuncte, fără să deviați prea mult în conversație. Pentru alții dintre voi poate fi un plan financiar pentru săptămâna ce urmează, să vă stabiliți un buget de cheltuială. Și vitalitate. Uite, materie primă, resurse. Este nevoie de odihnă pentru că săptămâna viitoare va fi mai agitată puțin ca aceasta. Nu că aceasta nu ar fi fost neapărat, dar nu s-au întâmplat lucruri foarte, foarte complexe care să ne distragă de la plan. Este, să spunem, un sfârșit de săptămână în care poți face alchimie, transformi ceea ce ai în ceva frumos. Un weekend pentru excelență. Poate gătiți ceva bun, poate vă vizitați părinții, poate fi pentru unii dintre voi sau în sfârșit vă simțiți voi puternici și stăpâni pe o situație anume. Practic peste weekend totul este posibil. Aveți și bani să faceți anumite lucruri, să cumpărați anumite lucruri pe care în mod normal le utilizați, pentru că există o garanție că se regenerează venitul, suma respectivă pe care o cheltuiți se întoarce înapoi. Este o energie frumoasă. Hai să vedem ce ne mai spune oracolul și apoi să consultăm talismanele. Pasărea Phoenix, numărul 9, care corespunde acestui an. Pasărea Phoenix, arhetipului Scorpion. Iar aici acest personaj spune în felul următor: toate trec. Ce îi spune de un final fericit după toate aceste lucruri?
Deci un sfârșit de săptămână în care te liniștești. Iar asta este suprem din punctul meu de vedere, mai ales în vremurile pe care le trăim. Te liniștești, obții niște informații, cumva lucrurile se aștern mai bine în povestea vieții tale. Să vedem talismanele. Un weekend pentru iubire, un weekend pentru liniște, pentru armonie. Pentru unii dintre voi este un weekend plin de surprize. Cineva vă poate contacta cu intenții bune. Pot fi niște prieteni sau pot fi niște vești bune în ceea ce privește sănătatea animalelor voastre de companie. Poate fi un weekend în care ceva se întâmplă în această zonă a animalelor de companie. Un weekend în care te poți gândi pentru că vei fi inspirat, pentru că vei găsi răspunsurile potrivite pentru tine sau să iei o hotărâre în ceea ce privește activitatea profesională, locul de muncă sau să-ți faci niște planuri foarte importante. Pentru alții dintre voi este un weekend pentru curățenie, pentru ordine, pentru odihnă. Uite, aici avem o ieșire în oraș, o petrecere sau poate fi vorba despre faptul că ok, viața poate este dificilă și complexă așa, de foarte multe ori sau de cele mai multe ori, însă acum poți să-ți iei o pauză. Ia-ți o pauză de la griji și bucură-te puțin și de ceea ce ai. Mănâncă ceva bun. Tu ești constanta mea și un as de spade, o conversație foarte interesantă care te ajută să te calmezi, primești o confirmare. Ori la nivel de relații, ori îți faci niște planuri pentru săptămâna ce urmează și acolo rata de succes este una foarte mare. Ceea ce este al tău este pus deoparte. Ești pe o direcție bună. Este o confirmare a faptului că faci bine ceea ce faci. O sincronicitate, o vindecare interioară și a corpului fizic, dar și a ta ca stare, ca spirit. Din nou Scorpionul și un unicorn, o eliberare, te eliberezi de ceva. Foarte interesant, uite, mă uit și în oracolul acela pe zona de sănătate pentru că l-am ratat din greșeală, o călătorie pe care o poți face sau vei vedea că tu dai tonul. Deci tu dai tonul, iar ceilalți te urmează. Vei avea o alegere importantă de făcut sau ar trebui să te gândești serios la niște lucruri. Pe zona planului financiar, stai liniștit pentru că și aici vei găsi soluții. Inițialele sunt T, R și Z. Trezirea. Trezirea în conștiință sau trezirea oamenilor. Într-un târziu, niciodată nu este târziu, niciodată nu este prea târziu sau mai bine mai târziu decât niciodată. Exact așa. A durat ceva, dar am reușit. Un weekend cu râsete. Te bucuri, tu te bucuri. Este un weekend în care râzi, te simți bine. Unii dintre voi puteți vizita niște locuri care au monumente istorice, aveți planificată o călătorie sau vă faceți acum planuri pentru o călătorie, vă cumpărați bilete de avion, vă rezervați cazare și culoarea turcoază, acvamarinul. Pentru unii dintre voi foarte specific va fi foarte importantă perioada ce urmează și anume aceea în care Neptun se întoarce în Pești până în momentul în care va intra definitiv în Berbec. Aveți de finalizat niște treburi neapărat, pentru că altminteri veți fi luați prin surprindere sau veți fi nepregătiți pentru ceea ce urmează. Și hai să mă uit și la oracolul pentru sănătate. La ce să fim atenți? La ce putem fi atenți? Pelvisul, creativitate, fertilitate, sexualitate, mă simt în siguranță. Un weekend în care unii dintre voi veți avea niște conversații mai incendiare așa cu ai voștri copii sau ar trebui să îi întrebați care este viața lor, ce se întâmplă în viața lor, mai ales pentru aceia dintre voi care aveți copii adolescenți. Este și un weekend cu pasiune, nu doar un weekend, o perioadă, asta am menționat deja.
și coastele, structură, flexibilitate, da, pentru că am menționat mai devreme de la numărul 22, îți trebuie un plan foarte bun de extindere și te poți extinde chiar și mai mult decât poți tu face sau poți tu duce. Atenție la piept și la bazin, practic. Eliberați-vă de trăiri vechi, de emoții vechi. Încercați să nu mai repetați aceleași lucruri și aceleași conversații zilnic, pentru că vă împiedică din a vă dezvolta. Vă mulțumesc foarte mult. Vă doresc să aveți o perioadă frumoasă, să aveți un sfârșit de săptămână plăcut, liniștit și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!